Ce telefon să aleg? Acesta, care este un iPhone 4, sau să-l aleg pe ăsta, care este un iPhone 4? Care dintre ele să le aleg? Hai să le analizăm. Ăsta sau ăsta? Nu, la asta, la pagina cu fața. Să ne analizăm la spate. Asta sau asta? Asta. Deci cam asta o să-l iau. E să-l aprind. Se prinde. Hai să încercăm și pe celălalt. Hai, man. Fac. Îl alege totuși pe asta că se aprinde. Tu. Papa.